Alo, bună ziua! Am văzut pe internet că aduceți mașini la comandă prin intermediul creditului extern, fără TVA. Bună ziua, sigur că da, vă putem ajuta cu achiziția prin intermediul creditului extern fără TVA. Ce mașină doriți? Aș dori un Mercedes C-Class. Oare mă puteți ajuta? Da, vă putem ajuta. Avem unul chiar pe stoc la parcul nostru din Frankfurt. Îmi puteți da mai multe detalii? Sigur că da, vă trimit chiar acum pe WhatsApp. Wow, pe asta o vreau, e superbă! O vreau acum! Ne bucurăm că vă place. În acest caz, vă așteptăm în 3 zile la parcul nostru din București ca să ridicați mașina. Wow, e superbă, arată exact ca în poze. Și m-ați ajutat să o iau și cu 21% mai puțin. Ne bucurăm că le-ați ales să vă aduce mașina. Dacă și tu vrei să fii fericit ca această domnișoară, vină la Nescarlis ca să-ți iei mașina visurilor tale, acum cu 21% mai puțin prin intermediul creditului extern fără TVA.